pot spune despre mine cu minima sinceritate că mă strădui de niște ani, unii zic mulți, alții puțini, să debutez prin presă, prin tot felul de specii de presă, prin tot felul de redacții, care de care mai profesioniste și mai distractive în această muncă de jurnalism, în care în fiecare zi descoperim și redescoperim evenimentul așa cum credem noi că îl așteaptă cu aceeași nerăbdare spectatorii noștri. Altfel, suntem și sunt în acest efort de autoportretizare niște oameni obișnuiți, niște oameni care beneficiem poate de un plus de atenție din partea familiei, din partea celor care ne urmăresc, ne citesc și uneori aș îndrăzni să spun, chiar înțeleg ceea ce dorim să le transmitem. Sigur, un autoportret sincer aici în Iași nu poate face abstracție de context, de specificitatea și particularitățile unei cetăți precum este Iașu. Vreau să cred și chiar cred cu toată sinceritatea că un autoportret reușit în plan profesional și personal, dacă vreți, nu poate face abstracție de un feedback public, de măsura în care și noi suntem percepuți așa cum ne dorim de ceea ce denumim opinia publică. Cel mai mult, cred că ne-ar putea stârni o iritare suficient de mare, este incapacitatea noastră aproape organică de a ne depăși condiția încremenirii în proiect. Iată, au trecut un număr de ani, suntem deja aproape de momentul când vom comemora într-un fel, poate vom aniversa în altfel Revoluția din decembrie 1989 și trebuie să recunoaștem față de marile speranțe de așteptare, foarte multe dintre cele ce ni le-am dorit cu toții, noi românii, cei de acasă sau cei plecați într-o bejenie către alte orizonturi, nu s-a petrecut în realitate în România. Ne enervează poate faptul că am intrat în unele structuri, fie ele europene sau nord-atlantice, fără a avea neapărat și un merit în acest proces. De multe ori am recunoscut că sentimentul este de prea multe ori că am fost băgați într-un club și nu am fost neapărat meritorii pentru a intra în această primă ligă a statelor care într-adevăr au ceva de spus în Europa și în lume. Ca majoritatea românilor, temerile cele mai serioase și profunde, mai grave, vin din sindromul de fundătură, din sindromul, dacă vreți, de a renunța să căutăm luminița de la capătul tunelului. Dacă e să facem un recurs la memorie, măcar pe vremea anterioară momentului 1989, celebra poveste cu strânsul curelii în contul plății datoriilor la instituțiile financiare internaționale avea un deadline, avea un termen dezirat. Acum această tranziție tipic românească într-un capitalism, cum spunea fostul președinte Ion Iliescu, capitalist de cumetrie, pare a nu avea un orizont predictibil. Trebuie să recunosc cu toată sinceritatea profesională că mă emoționează debutul fiecărei zile, începând cu aventura unei călătorii cu mijloacele de
transport în comun a oamenilor obișnuiți. Mă emoționează fiecare ședință de sumar în care încercăm să fim aproape de pulsul orașului, de pulsul și agenda oamenilor obișnuiți, din care și noi facem parte. La fel cum trebuie să recunosc, după o brumă de experiență în presă, cum spuneam, recunosc că am în continuare emoții, chiar dacă profesionist ar fi trebuit de mult să scăp de acest balast între ghilimele, pentru că în realitate este corect și omenește de înțeles să avem emoții și toate trăirile aferente la fiecare moment în care încercăm să împărtășim oficial spectatorilor noștri și personal celor dragi nouă tot ce înseamnă viața în accepția ei adevărată și complexă în egală măsură. Parafrazând un poet, ar trebui să spun că nu am în această zonă nimic de regretat, toate experiențele au fost deopotrivă utile, chiar dacă uneori nu au fost și plăcute. De partea cealaltă ar fi nedrept și ușor fariseic să nu recunosc că undeva în zațul unor amintiri se adună și astfel de regrete. Sigur, putem vorbi de regretele unor opțiuni luate în momente decizionale, regretul de a nu fi continuat în practic profesia de bază, să spunem, într-un alt orizont, într-un alt cadru, să continui să fiu inginer geolog în Africa de Sud sau Canada. Regretul de a nu fi reușit să fi scris dincolo de perisabilele articole, nu foarte multe, doar câteva mii, regretul de a nu fi reușit să fi scris cu adevărat o carte în sensul adevărat al cuvântului, în sensul profund, să știe despre noi, toată lumea este de acord că dacă suntem niște scriitori mereu grăbiți, ceea ce de multe ori ne îndepărtează de partea fundamentală a unei astfel de întreprinderi cum este scrisul. Oamenii în general sunt așa cum sunt și trebuie luați ca atare. Sigur, noi, presa în general, televiziunea noastră în special, prin natura sa editorială, își asumă și tentativa de a încerca să adauge un plus de educație acestor oameni. Cât privește românii, ei sunt niște oameni nici mai buni, dar nici mai păcătoși decât alți semeni de-ai noștri. Avem, desigur, foarte multe calități. Dacă e să ne amintim de zicerea lui Herodot despre cei mai viteji și mai drepți dintre traci, care erau dacii, cu aceeași măsură și deferență trebuie să ne reamintim și de incizia extrem de dură și de sinceră făcută de un Rădulescu Motru, care avea, iată, tăria de a ne pune în față și păcatele pe care trebuie să ni le recunoaștem și în egală măsură să ni le asumăm. România mea, România noastră, este, dacă vreți, din foarte multe perspective, un teritoriu al contrastelor, a contrastelor parcă din ce în ce mai severe. Nu îndrăznesc să mă gândesc sau să mă alătur celor care încep să considere România un teritoriu aleatoriu, locuit de o populație. Continui să cred că România este nu doar țara noastră, este spațiul identitar al unui neam, al nostru, al românilor, cu
foarte multe calități și vocații, inclusiv de factură istorică în spectru internațional, dar în egală măsură cu o anume detașare pe cinei responsabilității în a ne cinsti simbolurile naționale, și aici nu mă refer numai la cele oficiale, drapel, imn și așa mai departe, mă refer la ceea ce într-adevăr percepem, simțim cu toții ca fiind ființa și fibra neamului nostru, fie că e vorba de ceea ce se întâmplă în zilele noastre cu aceste defrișări masive, fie cu colapsul în care alunecă încet economia românească, fie, dacă vreți, cu maniera în care România și limba română, în care ne-am născut și trăim cu toții, continuă să fie considerate civilizații de zone periferice, de zone marginale. Sigur, nu suntem noi chiar buricul pământului, dar în egală măsură credem că avem elemente de identitate națională suficiente pentru a aminti mereu cu obstinație faptul că suntem în continuare o insulă de latinitate între niște vecinătăți foarte rar îngăduitoare cu noi. Personal apreciez foarte mult printre aceste trei calități, sigur, numărul e restrictiv, rebarbativ chiar, apreciez caracterul unui om, apreciez în egală măsură sinceritatea asumată de o manieră responsabilă și, nu în ultimul rând, pentru că suntem totuși oameni de condei, oameni de presă, într-un fel sau altul, apreciez deschiderea pentru dialog și un minim consens, chiar dacă concluzia acestuia ar fi de tip Winston Churchill, suntem de acord că nu suntem de acord. Cred că despre defecte, vorba lui Petre Țuțea, s-ar putea scrie o teză de doctorat, deși termenul alunecă ușor în peiorativ în contemporaneitatea românească de astăzi. Cred că un defect primordial este, cum spuneam, încremenirea în proiectul bunelor intenții. Un alt defect ar fi lejeritatea cu care românii au predispoziția de a se afla mereu în treabă și nu neapărat în ultimul rând, știu eu, maniera ușor manfișistă în care nu reușim să ne tratăm cu seriozitate, să spunem, pe cei cu care într-un fel sau altul empatizăm, fie ei prieteni sau neprieteni. Dacă aș avea această putere, fie și pentru o zi, cred că aș încerca să fac ceea ce trebuie să recunosc, m-am străduit un număr de ani din postura de jurnalist, să încerc să fac o lume mai bună, mai dreaptă și mai corectă în raport cu fiecare dintre noi. Sigur, sună un pic desuet și poate de extracție comunistoidă, dar una din cele mai mari drame pe care o parcurgem împreună, cel puțin aici în țară, este prăbușirea până la inversare a unei scări a valorilor, a unui sistem referențial, după care munca, valoarea, competența, meritocrația sunt recunoscute și tratate ca atare și, desigur, pe cale de consecință, impostura, necinstea, hoția, lipsa de
discernământ sunt taxate de societatea românească. Cred că aș încerca, dacă aș avea această putere, fie și pentru o zi, aș încerca să repun lucrurile în firescul lor, chiar dacă demersul fatalmente s-ar dovedi doar o încercare. Aș face și eu ca celebrul alpinist care a încercat să urce pe Himalaya. A încercat pentru că muntele exista și trebuia să reprezinte un referențial în existența acelui cățărător. E aproape imposibil de definit o deviză universal valabilă într-un context extrem de fluid, care se schimbă nu doar de la zi la zi, se schimbă de la minut la minut. Aici nu e vorba de a forța ferestrele de oportunitate până la a ne crea o deviză pentru fiecare minut. Cred că o deviză rezonabilă, cum spun procurorii DNA-ului, ar fi una care s-ar rezuma la a face o activitate cum este jurnalismul. Dacă tot trebuie să facem ceva, haideți să o facem cu plăcere. Pentru că ne apropiem într-un ritm parcă din ce în ce mai alert de incidența electorală aici în România. Cred că trebuie să luăm cu toții aminte posibilitatea și, dacă vreți, chiar obligația morală de a lua aminte la ce și cum vom alege în următorul scrutin. Asta pentru că suntem condamnați să purtăm crucea unor mandate fără a mai avea, știu eu, posibilitatea să facem recurs la nemulțumire sau delegitimarea celor care, iată, ne pretind astăzi forța de reprezentare. Deci dacă ar fi să îndemn pe cineva să ia aminte, aș încerca să-i conving, ceea ce de altfel încercăm să facem prin tot efortul nostru mediatic, să ia aminte la ce și cum votează.